Salutare toată lumea, numele meu este Petrica și astăzi împreună cu Alexandra, care este pe fundal. Salut! Nu știu dacă se aude bine, m-a salutat. O să jucăm un clip de Slither.io. Și eu tot același joc. Da, și ea se joacă tot același joc pe calculator. Acest clip nu o să fie prea lung, dar dacă am ajunge în top, am fi cei mai puternici. Hai să vedem. Nu putem juca aia pe asta. Acum am pierdut. Să fie. Bă, dar când mai mergi? Te-ai retardat? Hai că mă duc și eu. Crezi că nu la puteai poți duce așa, fraiere? M-a făcut! Sunt foarte multe reclame pe telefon. Hai, bă, râmă. Să ne batem. Râmă, vină încoa. Află, te-am făcut râmă. Fraiero. Mi-a ieșit de pe mousepad mouse-ul. Perfect. La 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 long, la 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 long, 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 long. N-am mai văzut că n-ai mai postat de multe episoade de Minecraft. Da, fiindcă am vrut să-mi bag Minecraft 0.15.0 și da, nu mergea și mi-am dezinstalat aia, cum se numește, versiunea aia și mi-am băgat alta și nu merge versiunea lumea mea, de pe lumea mea, pentru că aveam altă versiune și aveam 0.14.0 build 7 și acum am build 4. Build. Știi? Hai, aici. N-am fost atent. Spune acum ce tare. Pune un pic pauză. Pune un pic pauză. Bun, și a revenit. A vrut să-și bage calculatorul, l-a încărcat. Da, nu mai joc cu posibil. Nu uitați să dați like, vă rog frumos. Dacă strângem peste 5 like-uri, îl fac pe următorul. Și eu nu ajung niciodată la 5 like-uri. Adică n-am mai postat. Vă rog frumos să mă iertați că n-am mai postat de mult, dar mi-am dat telefonul razna. Da. Poate că o să-și ia și ea un telefon și atunci o să filmeze, o să-i fac promovare, toate astea. Vă uitați și la Andrew Cuba, că ne-a făcut și el. Bine, dar aștept videourile, că a spus că vrea să se înceapă din nou și chestii de astea. Dar ne-a făcut și el promovare oricum. O să fac și eu la Alexandra. Ce vrea asta, mă? Râmă. E foarte greu. Eu sunt pe locul 162 din 426. Am 364. Mamă, ce era să mă bag în ăsta. Dacă o să mor ca un prost, să nu mă criticați, pentru că mă bag câteodată la Alexandra, cum se joacă, este aici lângă mine. Am un mouse, ăsta e de mult, de când eram mic, mi l-am luat, bine, nu chiar mic. Nu chiar foarte mic, mamă, ce era să mor aici. Mamă, ce prost. Ce e aici, bă? Au, mamă, m-au înconjurat. Ba nu. Stai așa. Eu nu mi l-am băgat, l-am încărcat. Da. Mergeam mie enorm de greu. Aș filma și pe calculator, doar că Minecraft-ul merge... Trebuie să restartez Windows-ul. Acum merge mie perfect.
Am ce l-am făcut prost. Și acum vine altul și... Ce asta? E ceva... ăsta... E crești mult dacă o mănânci. I-am băgat acum Slither, vrea să învețe să se joace. Mama, 1800! Fac! I-am 1800 scorul. Unde scrie scorul? Aici jos, în stânga jos. Colțul din stânga jos. Aoleu, cum a murit prostul ăla. Ai! Mamă, cum a scăpat. Și acum vine nesimțitul ăsta și mine. Te încerc eu pe tine. Uita candela! Mamă, nesimțitule. Ce prost. Și acum te încerc eu pe tine, fraiere. Fii atent! Uite, vine unul de mine. Mamă! Asta am Ăsta vrut e să fac. nebun! Acum... Am încercat pe unul. Cât de filmat? 6 minute abia. Mă gândeam. Ce? E filmat 6 minute. Mult? Mama, am 3000. Ce s-a... Eu Am am... murit, cam prost. N-am fost atent. Eu am cât? Tu ai 96,1. 99. Ești pe locul 236 din 445. Acesta va fi singurul șarpe pe care îl voi mai juca. Dacă s-ar putea schimba și skin-urile ca și pe calculator, mă joc și pe calculator. Dacă nu știți cum, pe calculator intrați pe Google Chrome sau pe browse și scrieți slither.io și jucați online. Mi-mi place jocul. Poate că o să postez un episod de Skywars. Am jucat mai înainte două meciuri, între care unul l-am câștigat. Bine că pe mulți i-am aruncat. Că mă poziționam. Bine, nu sunt prea bun la PvP pe telefon, nici pe calculator nu sunt chiar așa de bun, dar totuși e altfel pe calculator. Ah, roșcatule, ți este rușine, fițar. Nu, fraiere. Aici nu-mi place ceva, nu este corect. Da, spune. Pagina lui de Facebook, tot așa îl cheamă, Gârdan Petrică. Da. Tot așa. Deci dacă vrei să căutați, și a mea este Gârdan Alexandru, tot așa. Da, Gordon Petrică mă cheamă pe Facebook, pe Skype tot așa. Bine, dar nu prea. Skype-ul meu Gordon Petrică și pe telefon l-am doar pe calculator, pe laptop joc. Dacă vă întrebați ce telefon am Samsung Galaxy Core Prime, am murit. Bun, toată lumea, cam atât cu aceste episod. Nu uitați să dați like, subscribe, share și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!